Și pentru că foarte des mă întrebați ce combinații merg cel mai bine pentru baie, am hotărât să-ți arăt câteva combinații chiar fabuloase. Să-ți arăt o combinație preferată a mea. Colecția Sofița Beige cu colecția Marchina Gold împreună cu o imitație de lemn Timber Gold. Sofița la 74,90, Timber Gold la 77,90 și Marchina la 89,90. Ce spui de această combinație? O altă combinație extraordinară este 2609, care e la 74,90 cu adeziv inclus, împreună cu colecția Verona Gris, care acum e la doar 68,90 per metru pătrat. Uitați-vă la aceste culori gri. Avem toate cele 50 de umbre aici. Și o a treia combinație, colecția Oro Celucioasă, care e la 79,90, fiind partea de accent sau de decor, și să o combinăm cu o altă gresie mai liniștită care o va pune în evidență, cum ar fi Siberian Bianco Lucios, care acum e la 73,90 RON pe metru pătrat. Lăsați-ne în comentarii care din cele trei combinații v-a plăcut cel mai mult. Și apropo, pentru mai multe combinații te așteptăm aici la noi în showroom. Vă reamintesc, București, sector 6, Bulevardul Timișoara 80